Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Estera, capitolul 1. Estera, capitolul 1, versetul, am ajuns la versetul 13. Atunci împăratul a vorbit cu înțelepții care cunoșteau obiceiurile vremii, căci așa se punea la cale treburile împăratului, înaintea tuturor celor ce cunoșteau legile și dreptul. Aici, da, vorbim de o împărație de pe pământ, dar de fapt care este umbra de o împărație care este Universul și Dumnezeu, Domnul nostru, este regele. Și treburile împăratului aveau un mod de a fi condus, ca să zic așa. Am vorbit ieri de faptul că, deși Dumnezeu este atotputernic, omniprezent, omniscient, omniscient sau știe toate, este peste tot și poate toate lucrurile, Dumnezeu a ales să nu conducă împărația lui singur. El este suveran, dar ieri chiar v-am citit, El a creat și tronurile la plural, scaune de domnii. Atunci îți dai seama că scaunele de domnie care El a creat, dincolo de propriul scaun de domnie, oameni care se așează acolo au o putere. Oameni care se așează acolo conduc împreună cu Dumnezeu treburile împărației. Chiar în Apocalipsa, Dumnezeu, bine, acolo e ceva mai special, Dumnezeu este înconjurat de ființe îngerești, dar vedem și de bătrâni. Și de ce crezi că stau lângă Domnul? Bine, acolo deja suntem într-o altă fază a istoriei omenirii. Dar să mă întorc la acest text. Împăratul nu conduce treburile împărației singur și ne întoarcem la transfer de autoritate. Pentru a conduce cu alte persoane, trebuie să transferă autoritate. Am văzut asta. E foarte important să înțelegi că Dumnezeu nu lucrează singur. Altfel vei ajunge la niște impase unde nu să poți să înaintezi. Pentru că nu înțelegi cum Dumnezeu lucrează. Când m-am întors la Dumnezeu, sau în perioada când căutăm cum să fiu mântuit, la mine așa a fost. Nu am auzit Evanghelul o singură dată și am primit. De ce? Pentru că înainte să o aud, predicat în întregime. Predicat un Iisus Hristos care este același ieri, azi și în veci. Înainte să o aud așa clar cum este în Scriptură, eu căutam, eram foarte cercetat, eram conștient că eram pierdut, eram conștient că trebuie să fiu mântuit, dar nu știam cum. Și am avut o perioadă foarte tulbură. Și la un moment dat mergeam pe stradă ca un nebun, un adolescent și vorbeam singur așa. Și ziceam, Dumnezeu, știu că există, ești undeva. Cum să fac să fiu mântuit? Și pentru că era perioada aceea unde am fost deja, să zic, dezamăgit de religie. Până atunci am fost religios și am văzut că religia în sine nu mântuiește. Nu am văzut eu, dar Dumnezeu mi-a deschis ochii. Și fiind dezamăgit de religie, o altă rugăciune care o făceam, ziceam așa, uite, Dumnezeu, oamenii nu știu dacă o să-mi zic adevărul. Uite, nu ai vrea tu singur să vii să-mi spui ce trebuie să fac. Sau apoi ziceam, Doamne, măcar trimite un înger, că dacă văd un înger, o să știu că ceea ce îmi spune este adevărat. Dumnezeu a trimis un înger
dar nu îngerul care mă așteptam eu. Înger care l-a trimis era un om. Pentru că Dumnezeu are un mod de a lucra. Eu ziceam, vino, spune-mi cum să fac să fiu mântuit. Cu siguranță Dumnezeu din cer zicea, nu, am un mod de a lucra. Am oameni care sunt exact unde ești tu. Și ei cunosc calea. Și ei îți vor predica Evanghelia. Nu s-a trimis un înger ca să... Pentru că există o modalitate prin care împăratul lucrează. Aș vrea să citesc pentru astăzi două versete. Important este să înțelegem că de multe ori când vorbim de cer, zicem e Dumnezeu, e înger sau categorii cu diverse categorii de înger. Dar spunem asta, unu, pentru a simplifica, două, pentru că suntem foarte limitați. Dar în cer nu există doar îngeri. Noi vrem să punem totul în același oală. Și din nou iau exemplu de ieri. Deja dacă aici pe pământ vorbim de președinți, nu de împărați, care n-au nicio legătură, adică nu se compară. Și totuși, chiar și un președinte are un sistem întreg care îl ajută să guverneze, să zic așa, ca să conducă o țară. Și nu poți să pui toți cei care aparțin acestui sistem, care îl ajută pe președintele să conducă o țară, nu poți să le pui pe toți în același oală. Bucătarul președintelui nu este șeful armatei. Deși ambele fac parte din sistemul care ajută președintele să conducă țara. Nu putem să le punem toți în același oală. Da, pentru simplificare zicem, da, înger, pentru că este simplu. Dar e important să știi că e mai mult decât atât. Ok. Hai să citesc un text. Cum se conduc treburile împărației? Am văzut aici în Estera că el a vorbit cu înțelepți care cunosc dreptul și legea. Nu a hotărât singur. Și tu o să-mi spui, da, dar asta este cum să spun, este un împărat pământesc, nu e ca Dumnezeu. Dumnezeu știe pe toate, e atotputernic. Crezi că pentru a acționa poate întreba la unii care sunt lângă el? Da, o să-ți arăt, asta este în Biblie. Și asta e uimitor, deși Dumnezeu știe toate lucrurile, Dumnezeu are și un consiliu, dacă vrei. Dumnezeu are o adunare unde vorbește cu înțelepții pentru a hotărîi anumite lucruri. Și asta este o lecție pentru noi de smerenie. Deși știe toate lucrurile, dar mai sta de vorbă cu o categorie. Mai sta de vorbă cu unii și înainte să hotărească ceva, sta de vorbă cu ei. Are un consiliu, dacă vrei. Le Conseil de Dieu. Hai să citesc, ca să nu spui că povestesc. În Ieremia 23, de la 21 la 22. Eu n-am trimis pe prorocii aceia și totuși eu alergat. Nu le-am vorbit și totuși au prorocit. Dacă ar fi fost de față la sfatul meu, dar în limba română există și cuvântul sfat, mai ales pentru brașoveni, există piața sfatului. Da? Deși când mă duc acolo văd mai mult turiști, trebuia să văd bătrâni înțelepți orașului care hotărăsc ce se întâmplă la Brașov. În fine, asta era de o vreme veche, acum în epoca modernă lucrurile nu stau așa. Dar mă întorc la versetul 22. Dacă ar fi fost de față la sfatul meu, ar fi trebuit să spună cuvintele mele poporului meu și să-i întoarcă de la calea lor rea,
de la răutatea faptelor lor. Aici Dumnezeu vorbește de unii proroci care aleargă și vorbesc ca din partea lui Dumnezeu și Dumnezeu zice, nu i-am trimis. Ce vă spun nu este adevărat. Și acest lucru se va întâmpla tot timpul. Da? Dar nu înseamnă că nu există proroci adevărat. Înseamnă doar că există uneori proroci care poate chiar au intenții bune, dar nu sunt trimis de Dumnezeu. Dar mă întorc la ce mă interesează. Aici Dumnezeu zice, de fapt, o imagine, o paranteză, o imagine, de exemplu, a unui proroc care e proroc, dar se duce și spune o minciună, este acea poveste care o găsim în cartea dacă am revenit, îți spun, dar cred că știi, dacă citești Biblia, sigur, și această întâmplare, prorocul bătrân care alargă să-l prindă pe un proroc tânăr care să-l ajungă, care de-a dus o prorocie, și acel proroc bătrân îi spune, Dumnezeu m-a trimis și mi-a zis, vino și mănâncă cu mine. Și Biblia zice, el mintea. Proroc adevărat. Un proroc adevărat, dar care prorocește o minciună, alege să spună ceva mincinos. O să spune, dar cum se poate așa ceva? Pe un proroc e tot un om. Și ceea ce e interesant, același proroc care l-a mințit pe ăsta tânăr, să-i spune, vino și mănâncă cu mine. Când nu am timp să mă duc la text, pentru că am alt text să citesc, dar dacă vrei să știi pasajul, dăm mesaj și o să ți-l trimit. Ideea este că când prorocul tânăr se duce cu prorocul bătrân și mănâncă împreună, și de fapt Dumnezeu îi spusese, în oraș unde te duci, nu te opri, nu mânca, nu sta la cineva și așa, adică nu mâncă, nu sta acolo să mănânci. Și el tocmai a făcut opusul, dar pentru că ăsta bătrân i-a zis, pe un înger al Domnului m-a trimis la tine, același proroc care mințise. Biblia zice, mâna Domnului a fost peste el și a început să prorocească adevărul. Asta este complexitatea prorociei. Același prin care cu adevărat Dumnezeu a vorbit, dar pentru că este om, uneori îi spune, ok, puncte. Închid paranteza, pentru că uneori unii sunt confunzi când e vorba de prorocie. În fine, mă întorc la acest text. Dacă ar fi fost la sfatul meu, deci Dumnezeu are un sfat. Treburile împărației. Cum se conduc treburile împărației? Deci chiar și Dumnezeu are un sfat. Și poate unii o să spună, păi da, are un sfat doar de formă. Sigur că doar el vorbește în sfatul respectiv. Nu e doar de formă. Mai cunosc organisme, ca să nu zic altceva, hai să zic organisme religioase sau nereligioase, care au un sfat, dar sfatul e doar de formă. E doar de formă. E unul ce dictează ce spune asta trebuie să se facă. Nu se contrazice, nu poți să aduci o altă opinie. Slavă lui Dumnezeu, eu am binecuvântat să fiu într-o biserică unde pastorul chiar ascultă de sfat. Dar, de exemplu, am stat în Franța, am fost într-un loc unde, pentru o perioadă, unde există un sfat, dar doar de formă. Și la un moment dat, oamenii vin și spun, uite, de ce facem parte de sfat? Că noi venim să auzim doar ce spui tu, opiniile tale, ideile tale. N-ai timp să asculti și ce avem și noi de spus. Atunci, de ce mai există sfatul? Da? Există sfatul de formă, dar sfatul lui Dumnezeu nu e de formă. Nu doar El vorbește acolo. Nu doar El spune idei sau sugestii. Ia timp să asculte ce spun unii, pentru că e sfatul lui Dumnezeu. Treburile împărației. Deci vezi, ce vedem la Estera nu este doar la o împărație pământească. Vedem că se întâmplă și în cer.
îți dau un bonus de 5 minute. Altfel mă opresc fără să citesc un alt text. Pentru că vreau să-ți arăt că sfatul lui Dumnezeu e real. Nu e un sfat de formă. E un sfat adevărat. Uite, citesc ok, hai să mergem în 1 Împărat 22. 1 Împărat 22. Hai să ajung acolo. 1 Împărat 22. Versetul 19. Încep de la 19. Dacă să înțelegi tot contextul, poți să citești și înainte. Îți spun pe scurt contextul. Sunt doi regi, da, care vor să se ducă la război. Da? Deci, regele din Israel, regele din Iuda vor să meargă la război și întreabă pe proroci și este o ceață de proroci, adică sunt mult, nu știu cât erau, câteva sute. Da, împăratul Israel a strâns pe proroci în număr de aproape 400, da? Și toți aceștia erau adunați acolo să aducă un răspuns din partea lui Dumnezeu. Mergem la război sau nu mergem? Da? E interesant. Ei vor să zică că îl întreabă pe Dumnezeu, dar de fapt au ales deja răspunsul lor. Toți acești proroci, de fapt, o să spună, da, Dumnezeu este cu tine, du-te și așa mai departe. Dar Iosafat, care era unul care se temea de Dumnezeu, probabil că s-a uitat la toți aceștia 400 care le prorocesc, da, mergeți, o să aveți victorie, o să aveți izbândă. Se uita așa, a zis, nu mai este un alt proroc? Pentru că vezi, un om care are temere de Dumnezeu are o anumită percepție. Deși el nu era proroc, era rege, erau 400 de proroci, nu era impresionat. Și a dat seama că ceva e în neregulă. Zice, nu există altul. Păi stai puțin, Iosafat, sunt 400 aici, câți vrei? Zice, nu există altul. Citește asta în versetul 7. Și apoi împăratul din Israel zice, mai este un om prin care am putea să-l întrebăm pe Domnul, dar îl urăsc, că nu-și prorocește nimic bun. Nu prorocește decât rău. Este Mica. Și Iosafat a zis să nu vorbească împăratul așa. Vezi? Este un om de bine. Vede împăratul care spune lucruri greșite despre un proroc. Zice, nu vorbi așa, nu e bine. Și când este chemat, cineva e trimis să-l cheme pe... E foarte interesant, multe lucruri care putem învăța aici. Când cineva este trimis să-l ia pe acel proroc, Mica, îi spune așa. Solul care se dusese să cheme pe Mica i-a vorbit așa. Iată că proroci într-un glas prorocesc bine împăratului, să fie dar și cuvântul tău ca fiecare din ei. Vestește bine. Da? Spune ce spun celălalt proroc, sunt 400. De ce să vii tu să strigi sărbătoare? Da? De asta trebuie să vă rugați pentru pastor, pentru predicator. Pentru că uneori poate să existe anumite presiuni. Toată lumea predică așa și tu predică la fel. De ce vrei să predici diferit? Păi stai puțin. Vreți să auziți vocea lui Dumnezeu sau aveți deja mesajul, știi? Uneori suntem, Doamne, vreau să aud vocea ta, dar am scris deja un script aici pe hârtie. Asta aș vrea să aud. E un pic o caricatură, dar uneori facem asta. În fine. Și ți-am povestit puțin contextul. Și Mica a răspuns, viu este Domnul, că voi vesti ce îmi va spune Domnul. Când Mica ajunge, probabil când vede atmosferă. Da? Când a ajuns la împăratul i-a zis, versetul 15, Mica, să mergem să luptăm împotriva Ramotului din Galat sau să ne lăsăm? El a răspuns, suiete, căci vei izbândi și Domnul va da în mâinile
și Domnul îi va da în mâinile împăratului. Și aici nu. Deci când era singur a zis, adică când era cu trimisul zis, o să spun ce mi-a zis Domnul. Când a ajuns acolo, a văzut ceatrea de proroc și ce spun. A văzut atitudinea împăratului Israel. Știa că ei vor să audă numai de bine. Și mai devreme ți-am dat un exemplu, un proroc adevărat care minte. Și după un moment vine cu adevărat cuvântul lui Dumnezeu. Uite aici un alt exemplu. Mica este un proroc adevărat, dar aici minte. Hai să spun un secret. Când ești foarte încapaținat, există oameni care te vor minți. În sensul că o să-ți spună exact ce vrei să auzi. Te ajut. Deci când tu te duci să întrebi, fii sigur că ești deschis să auzi adevărul și tot adevărul. Altfel, există oameni când citesc în tine că tu deja ai poziția ta, îți spun, da, așa este cum zici tu. Dar el știe că nu este adevărat. Sunt unul din ei. Sunt momente unde nu vreau să intri în anumite dezbateri când văd că un om e închis și nu vrea să schimbe. Zic, da, așa e cum zici tu. Pentru că nu sunt zile unde n-am energie pentru așa ceva. Deși știu că ce zice el nu este așa. Și tu o să spui, pe nu e bine, da, nu e bine, dar sunt zile unde nu am timp, n-am energie. O să zic exact cum zici tu, pentru că văd că ești prea poziționat pe poziția ta și nu ai timp să ascult o altă perspectivă. Mica vine și le spune, da, așa este. Du-te, el va da în mâinile tale. Dar e un proroc adevărat, dar care minte. Din cauza presiunii, din cauza împrejurării. Și împăratul îi spune, de câte ori trebuie să te pun să jur că nu vei spune decât adevărul în numele Domnului? Mica a răspuns. Atunci a provocat. L-a trezit pe prorocul. Zic, ok, vrei adevărul. Acum Mica îi spune adevărul și uite ce îi spune Mica. Mica a răspuns, văd tot Israelul risipit pe munți, ca niște oi care n-au pastor. Și Domnul zice, oamenii aceștia n-au stăpân. Să se întoarcă fiecare acasă în pace. Împăratul lui Israel a zis lui Iosafat, nu ți-am spus că el nu procește nimic bun despre mine, ci procește numai rău? Și Mica a zis, ascultă, da, cuvântul Domnului. Am văzut pe Domnul stând pe scaunul lui de domnie și toată oștirea cerurilor stând lângă el, la dreapta și la stânga lui. La dreapta și la stânga lui. Dacă nu știi seama de cuvântul ăsta, la dreapta și la stânga lui, ce urmează te va șoca. În fine. Și Domnul a zis, cine va amăgi pe Ahab ca să se suie la Ramot din Galad și să piară acolo? Și au răspuns, unul într-un fel și altul într-altul. Sfatul lui Dumnezeu, nu doar Dumnezeu vorbește. Deși Dumnezeu știe toate lucrurile, pune întrebări. Cum rezolvăm cazul lui împăratul din Israel? Cum rezolvăm cazul lui Ahab? Și Biblia zice, unul a răspuns într-un fel, altul a răspuns sfatul lui Dumnezeu. Sfatul lui Dumnezeu nu e de formă. Și uite ce se întâmplă mai departe. Și un duh a venit și s-a înfățișat înaintea Domnului și a zis, eu îl voi amăgi. Și Domnul a zis, cum? Voi ieși, a răspuns el, și voi fi un duh de minciună în gura tuturor prorocilor lui. Domnul i-a zis, îl vei amăgi și îți vei ajunge țintă, ieși și faci. Acum, din nou, asta suscită alte întrebări, dar nu este cazul azi dimineața, deja m-am întins. Dar ce vreau să-ți arăt este că există sfatul lui Dumnezeu.
Dumnezeu nu, deși e suveran, dar există sfatul lui. Chiar el spune, ți-am citit în Ieremia, dacă ieri ar fi fost la sfatul meu, ar fi spus cuvintele mele. Există sfatul lui Dumnezeu. E important să înțelegi asta, pentru că ne va ajuta să înțelegem alte lucruri. Mă duc undeva cu asta, da? Dar am început deja să-ți arăt că Dumnezeu are un sfat. Dumnezeu nu conduce singur. Deși e tot puternic. Deși e tot știutor. Dar are un sfat. Da. Ți-am dat un bonus de 10 minute. O să mă opresc aici. Dumnezeu să te binecuvinteze.